Astăzi este ziua mamelor și eu acum cu Cristi suntem în Husky să cumpărăm flori pentru mami. Uite, așa arată în Husky. Este foarte mare. Ia, ce frumos! Uite, aici scrie Love Mother's Day. O, ce mișto asta. Acum o să merg afară. Ia uitați câte dulciuri aici. Asta e lavandă. Lavandă. Că mă mergem afară. Eu am mai mers odată aici și era o grămadă de fântâni și flori și statui. Ia uitați. Apici. Deci, zici că e junglă. Uite astea. Duroase foarte frumos abilile. Ia, ce frumos! Ia uite! Auziți apa? Deci îmi place asta la nebunie. Mai este și asta. Și aia de acolo. Statui. Wow, ce frumos! Deci ăsta este locul meu preferat să merg să mă uit. Acum mergem la fântâni. Ia uitați! Asta este preferata mea, deci. Și cu copii. Erau mai multe fântâni, dar s-au luat, cred că. Cum suntem la statui. Uitați ce realistice arată. Asta arată ca Bella. Uite, bulldog. Dă să vă arăt cățelușul care vreau să mi-l iau eu. Dar cred că nu este aici. O să vedem. Cățelușul care vreau să-l iau eu. Ce e ăla? Ce este? Ia uite! Deci aici găsim aproape toate animăluțile. Guinea pig, așa se cheamă în engleză. Broască și soasă. Bench. Da, hai să vedem. Cam un fel un câine de ăsta, dar mai pufos. Uite cocoșul. Să fie așa de... E așa de frumos. Ia uitați. Astea nu sunt așa de mult pictate, dar e așa model. Ăsta trebuie să fie chinezesc. Uite ursul.
Oh, Eagle! În clasa care a fost eu în a 5-a. Aici avem povestea urcinușilor. Ia uite pe acest. Oare îl găsim pe Ratatouille? Nu-l găsim pe Ratatouille. Ia. Asta e Willy Wonka din filmul ăla. Cu... nu mai țin minte. Eu și oare. Acum mergem să luăm zabile. Ia uitați Cherry Blossom. E așa de frumos. Și roz. Noi pentru ziua mamei am ales aceste zabile mov și roz. Miroase foarte frumos. Scrieți în comentarii voi ce flori ați luat. Ia uitați acestea. Ce frumos e. Aici puteți să găsiți la parfumuri, jucării de copii, dulciuri. A făcut schimb. Acum mergem să plătim. Uitați! Un copac cu lemon. Cu lemonadă. Așa, aici avem măsline. Dar mie nu-mi plac. Acest balansoar o să-l cumpărăm și o să-l punem în cameră la mine când o să facem casa din România. Este foarte confortabil, deci pot să stau aici toată ziua. Acum o să aduc florile la mami. O să aduc florile cu băcuța mea. Aici pregătim pentru sfințișori. Avem miez de nucă, avem lapte, avem lămâile, ouăle, esențele sunt dulap și ne pregătim să facem sfințișori. Și așa arată sfințișorii. Aceștia i-am dat toți cu nucă. Acesta l-am lăsat pentru Alesia pentru că ea vrea fără nucă. Bineînțeles că am mâncat și aseară. Și să avem poftă. Deci Alesia și-a luat de pe Temu. A venit o altă comandă, da? De pe Temu. O băscuță. Așa. Și și-a luat și această perucă pentru shorturi. Ceea ce eu i-am spus că nu este necesar, dar ea, bineînțeles, a spus că nu, mami, că vreau să fac shorturi în diferite personaje. Ia uitați ce repede a crescut părul Alesiei. La mulți ani tuturor femeilor. Și la mulți ani tuturor mămicilor, în primul rând, pentru că este și, în primul rând, ziua mamei. Și vă urăm un nou martir cât mai fericit. Vă pup, ne vedem în următorul vlog. Pa!